Știți, uneori e nevoie de o singură eroare de calcul, una catastrofală, ca să arunci lumea într-o criză cu consecințe de neimaginat. Astăzi o să explorăm exact cum o confruntare care părea controlabilă, cea dintre Statele Unite, Israel și Iran, a scăpat complet de sub control și a schimbat pentru totdeauna echilibrul global de putere. Iranul are toate cărțile în mână. O afirmație extrem de surprinzătoare venită de la analistul John Mearsheimer, mai ales având în vedere situația. Deci, cum e posibil ca o națiune care e teoretic sub asediu să dețină de fapt avantajul? Ei bine, înțelegerea acestui paradox este chiar cheia pentru a descifra dinamica total neașteptată a acestui conflict. Bun, să intrăm în subiect. Totul a pornit, de fapt, de la o strategie bazată pe o înțelegere fundamental greșită a realității de pe teren. Analiștii sunt de părere că însăși premisa unui război rapid și decisiv a fost, de fapt, prima și cea mai mare greșeală. Contrastul dintre ce se aștepta și ce s-a întâmplat în realitate este izbitor. Strategia inițială miza pe o victorie fulger, o campanie de tip șoc și groază, care trebuia să ducă la prăbușirea rapidă a regimului. Însă, realitatea de pe teren a fost cu totul și cu totul alta. Conflictul s-a transformat într-un război de uzură brutal, pentru care nimeni din Occident nu era cu adevărat pregătit. Bun. Și atunci apare întrebarea ce anume a fost omis din strategie. Care a fost elementul crucial? Ei bine, răspunsul nu e ceva ce a apărut peste noapte. El a fost construit, metodic, timp de decenii. O pregătire meticuloasă a Iranului pentru exact acest tip de scenariu, o lovitură de răspuns asimetrică, concepută special ca să neutralizeze o putere militară teoretic superioară. Strategia defensivă pe termen lung a Iranului a fost una, sincer, ingenioasă. În loc să încerce să se confrunte direct cu puterea aeriană absolut copleșitoare a Statelor Unite, a ales o cu totul altă cale. Investiții masive în rachete și drone, ascunse și protejate în baze subterane, baze aproape invulnerabile. Să ne imaginăm puțin. Vorbim de facilități militare îngropate la 500 de metri sub pământ, direct în inima unor munți de granit. Asta e un material de 25 de ori mai dur decât betonul. O asemenea adâncime le face practic imune la munițiile convenționale, cele de tip bunker buster. Le transformă de fapt într-o fortăreață din care Iranul poate lansa atacuri devastatoare, fiind aproape imposibil de neutralizat. Și tot procesul e gândit pentru viteză și eficiență letală. Rachetele sunt aduse pe șine interne, ajung la suprafață doar pentru a fi lansate, iar imediat după, niște uși blindate imense se închid hermetic. Acest ciclu fulgerător face ca identificarea și distrugerea lansatoarelor să fie o misiune aproape imposibilă pentru orice adversar. Iar consecințele acestor contraatacuri au fost evident imediate și absolut devastatoare. Sistemele de radar, care sunt practic ochii și urechile coaliției, au fost neutralizate. Stocurile extrem de prețioase de rachete interceptoare au fost pur și simplu epuizate într-un ritm alarmant, forțând o retragere strategică a forțelor americane. Și, dintr-o dată, inițiativa a trecut din defensivă în ofensivă, direct în mâinile Iranului. Ok, deci inițiativa militară a fost preluată, dar undele de șoc nu s-au oprit aici. Dimpotrivă, au început să se propage mult dincolo de câmpul de luptă. Aceste urmări au declanșat o adevărată cascadă de crize economice, demonstrând că acest conflict nu se limitează nici pe departe la Orientul Mijlociu. Și aici vedem o mișcare foarte inteligentă. Iranul nici măcar nu a trebuit să închidă complet strâmtoarea Ormuz. A fost suficient să stabilească controlul și să impună practic o taxă de trecere. Prin asta a sugrumat efectiv cam 20% din toată aprovizionarea mondială cu petrol. Traficul s-a redus dramatic, iar asta a trimis unde de șoc în întreaga economie globală. Iar cifrele arată o criză economică de-a dreptul șocantă. Prețul petrolului a explodat, sărind de $150 pe baril, ceea ce a alimentat o inflație galopantă peste tot în lume. Piața obligațiunilor americane, care e considerată un pilon al stabilității financiare, a intrat în zona de pericol. Și, pe deasupra, capacitatea globală de rafinare a primit o lovitură care va avea nevoie de ani de zile pentru a fi recuperată. Dar impactul nu se oprește la energie, se extinde la ceva ce ne afectează pe toți: mâncarea. Golful este responsabil pentru 30% din producția mondială de uree, care este un component absolut esențial pentru îngrășământe. O întrerupere aici înseamnă direct prețuri mai mari la alimente și o amenințare serioasă la adresa lanțurilor agricole globale. Și dacă problemele economice par uriașe, ce urmează amenință cu o catastrofă umanitară, la o scară greu de imaginat.
Miza, aici, devine una existențială pentru întreaga regiune. Ca să înțelegem cât de fragilă e situația, trebuie să ne uităm la resursa cea mai de preț, apa. Aceste societăți, construite literalmente în deșert, depind în proporție de aproape 90% de uzinele de desalinizare. Fără ele, viața acolo pur și simplu nu ar mai fi posibilă. Și aici miza devine una de supraviețuire. Consecințele atacării acestor instalații ar fi apocaliptice, fără nicio exagerare. Fără apă, regiunea ar deveni nelocuibilă în doar câteva zile. Asta subliniază fragilitatea incredibilă a vieții în această zonă și costul uman catastrofal al escaladării atacurilor asupra infrastructurii civile. Și exact în acest punct, criza atinge un nou nivel, unul pe care nimeni nu și-l dorește: amenințarea nucleară. Analiștii se tem că, dacă s-ar confrunta cu o înfrângere convențională, Israelul ar putea recurge la doctrina sa de ultim resort, cunoscută drept opțiunea Samson. Este, în esență, o strategie de distrugere reciprocă asigurată, care ar transforma acest conflict regional într-o catastrofă nucleară cu implicații globale. Toate acestea ne aduc inevitabil într-un punct mort strategic, un impas total în care fiecare opțiune disponibilă pe masă pare să conducă la un dezastru și mai mare. Pur și simplu, nu există o cale de ieșire ușoară. Și, după cum subliniază și Mearsheimer, aici intervine un factor crucial: timpul. Timpul este de partea Iranului. Fiind într-o poziție de forță, nu are niciun motiv să negocieze. În schimb, presiunea economică și politică asupra Statelor Unite crește cu fiecare zi ce trece, consolidând avantajul strategic al Iranului și adâncind disperarea la Washington. Așa că, la final, rămânem cu această dilemă, o întrebare absolut colosală. Poate SUA să declare pur și simplu victoria și să se retragă, acceptând practic o înfrângere umilitoare? Sau va continua să escaladeze, riscând un colaps economic și umanitar la nivel global? Aceasta este întrebarea fără răspuns, născută dintr-o singură mare eroare de calcul.